În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretinde-ne și toate le împliniști, vestirul bunătăților și dătătorului de viață, vino și te sălășluiește într-un noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă-ne putințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta. Facă-se voia Ta precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre. Precum și noi iertăm greșiților noștri și începe pe noi ispită, ci îndovește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Chipul crucii Tale pe cer văzându-l și ca Pavel chemarea nu de la oameni luând, cel de la între împărați, apostolul Tău, Doamne, împărătească cetate în mâinile Tale apus-o, pe care păzește-o totdeauna în pace pentru rugăciunile născătoare Dumnezeu unului iubitorule de oameni. Cel ce chipul crucii, strălucind pe cer mai mult decât soarele, l-ai văzut și biruința semnului Domnului bine ți-a descoperit, cu care întrarmându-te pe toți vrăjmașii, i-ai biruit și acum și nouă celor ce plecăm genunchi înaintea icoanei Tale, Sfinte Împărate Constantin, dă-ne împreună cu buna Ta Maică, împărăteasa Elena, ajutor celor ce cântăm vouă, bucurați-vă, părinții creștinilor! Ca un înger luminos ai binevestit lumii pe Domnul nostru Iisus Hristos, că este Dumnezeu și Fiul lui Dumnezeu cel adevărat. Pentru aceasta cântăm ție acesta. Bucur-te al creștinilor numit de noi Tată, bucur-te că singur Domnul Iisus în vistie s-a arătat, bucur-te căci cu semnul Sfintei Cruci te-a înarmat, bucur-te că pe Maxenție prin puterea cinstitei cruci l-ai biruit, bucur-te că în Roma cu marea l-ai intrat, bucur-te că romanii cu bucurie împărat al lor te-au pus, bucur-te că în cinstea Domnului Iisus Hristos o cruce de piatră în mijlocul Romei ai pus, bucur-te că pe Sfânta Cruce ai scris Iisus Hristos Nica, adică cu acest semn vei birui. Bucură-te că prin puterea crucii lui Hristos pe toți vrăjmașii tăi ai biruit. Bucură-te căci cu știrea și voia lui Dumnezeu de boala leprei te-ai îmbolnăvit. Bucură-te că ție sfinții mai mari apostolilor ți s-au arătat. Bucură-te că prin învățătura Sfântului Ierarh Silvestru cu toată inima ai căzut în Domnul nostru Iisus Hristos. Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin! Văzându-te singur că ești lepros cu trupul și cu sufletul, ai chemat în ajutor pe Dumnezeul creștinilor, iar Dumnezeu, nezăbovind, ți-a trimis pe Sfinții Apostoli să te mânghi și ți-a spus ce să faci ca să fii sănătos și bucurându-te de dumnezeiasca cercetare ai cântat lui Dumnezeu, Aleluia! Pe împărăteasa Elena cea preacinstită, pe Maica Împăratului Constantin, cu bucurie să ne adunăm toți de credincioșii creștini împreună cu monahii și monahiile și să o lăudăm cu cântări ca acestea. Bucură-te că ești născută din neam împărătesc. Bucură-te că ești Maica Sfântului Împărat Constantin. Bucură-te că în Iisus Hristos ai crezut. Bucură-te că în muntele Sfintei Treimi te-ai botezat. Bucură-te căci cu sârguință și cu multă evlavie la Ierusalim ai plecat. Bucură-te că tu crucea Domnului mult ai dorit. Bucură-te că de acolo crucea cea de viață făcătoare ai aflat. Bucură-te că Sfintei Cruci tu întâi ai zis, bucură-te lemn fericit. Bucură-te căci cu mare veselie te-ai bucurat când Sfânta Cruce pe cel mort l-a înviat. Bucură-te că în Ierusalim biserică mare și prea frumoasă ai poruncit să se zidească. Bucură-te că biserica învierii Domnului Iisus Hristos ai poruncit să se numească. Bucură-te că tu creștinilor ne ești ca o maică. Bucură-te, Sfântă Împărăteasă Elena.
Preacinstită împărăteasă, noi credincioși împreună cu clerul și cu toți monahii, către tine năzuim în nevoile noastre. Fii acum și nouă păcătoșilor grabnică folositoare, ca să cântăm cu bucurie lui Dumnezeu, aleluia. Râvnitor, fiind la împărăția cea de sus, fericite împărate Constantin împăratului și stăpânului tuturor cu minte curată, crezând, te-ai botezat, pentru aceasta cântăm ție așa. Bucur-te că în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh te-ai botezat. Bucur-te că în timpul botezului mâna Domnului Hristos de tine s-a atins. Bucur-te că boala leprei ca niște solzi de pe tine a căzut. Bucur-te că în haine albe îmbrăcându-te, împărat creștin te-ai numit. Bucur-te că tuturor păgânilor a se boteza le-ai poruncit și creștin să se numească. Bucur-te că tu capiștele idolilor ai poruncit să se risipească. Bucur-te că Sfinte Biserici în numele lui Iisus Hristos ai poruncit să se zidească. Bucur-te că pe Sfânta Maică Elena cu multă cinste și avere la Ierusalim ai trimis-o. Bucur-te între părați cel din tâi creștin. Bucur-te că în toată lumea cu botezul tău mare bucurie ai făcut. Bucur-te că păgânii căutând la tine creștini s-au făcut. Bucur-te că și noi, clerul mirean și călugăresc, deși păcătoși fiind, îți cântăm laude și măriri totdeauna. Bucur-te, Sfinte Împărate Constantin. Pomenirea binecredinciosului împărat Constantin, ca niște miri de mult preț, astăzi a răsărit, căci pe Hristos dorind, pe idole a defăimat. Pentru aceasta, după vrednicie, împreună cu tine, cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Ție celui după vrednicie și cu credință următoare cuvântul lui Dumnezeu, care pentru bună cu cernicia ta te-a împodobit cu multă cinste ca pe o împărăteasă a creștinilor, cu bucurie ți-aducem aceste laude. Bucur-te că în Ierusalim 18 biserici ai zidit. Bucur-te că pe aceste biserici cu toate podoabele le-ai înfrumusețat. Bucur-te că împreună cu fiul tău, împăratul Constantin, Sfânta Cruce în mâini o ții. Bucur-te că o parte din lemnul crucii celei de viață făcătoare la Constantinopol ai adus-o. Bucur-te că și sfintelor piroane de pe cruce Domnului Iisus Hristos le-a dat putere vindecătoare, iar tu în mâini le-ai purtat. Bucur-te că după botez cu dreaptă credința lui Hristos ai slujit. Bucur-te că întotdeauna pe săraci ai miluit. Bucur-te că tu cu toate faptele tale bune te-ai împodobit. Bucur-te că pentru viața ta cea bună pe pământ cu multă cinste te-ai învrednicit. Bucur-te că toate neamurile creștine ca pe o împărăteasă binecredincioasă te cinstesc. Bucur-te că slăbind de ustenel și de blândețe aproape de sfârșitul vieții ai ajuns. Bucur-te că bineplăcând lui Dumnezeu te-ai mutat din viața aceasta la viața veșnică. Bucur-te, Sfântă Împărăteasă Elena. Cu mare râvnă te-ai străduit, Sfinte Împărate Constantin, să răspândești creștinismul în tot imperiul tău, precum și în toată lumea. Drept aceea multe și drepte hotărâri ai luat pentru a aduce la bun sfârșit acest act creștinesc, precum și de a curăți diferitele eresuri ce odată cu creștinismul întemeiat au răsărit ca neghinele în holda dreptei credințe. Pentru aceasta, împreună cu tine, cântăm lui Dumnezeu cu dragoste. Aleluia! Ai adunat prefericite împărate Constantin sobor de părinți de Dumnezeu purtător și prin trânsii inimile tuturor celor înviforați de blestemul eres al lui Erie, le-ai tărit să slăvească pe Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, pentru care ți-aducem ție laudele acestea. Bucură-te că soborul cel din tâi al celor 318 sfinți părinți cu porunca ta în Niceea s-a adunat. Bucură-te că prin lupte mari credința cea dreaptă s-a luminat. Bucură-te că Arie de la sobor a rămas rușinat. Bucură-te că necredinciosul Arie în veci cu diavolul este băgat în iad. Bucură-te că noi creștinii de la tine cu dreapta credință suntem luminați. Bucură-te că pe Domnul nostru Iisus Hristos în toată lumea l-ai propovăduit a fi Fiul lui Dumnezeu. Bucură-te că prin creștinarea ta crucea Domnului s-a aflat. Bucură-te că prin aflarea Sfintei Cruci dușmanii ei se tânguiesc. Bucură-te că prin însemnarea cinstitei cruci diavolii se izgonesc. Bucură-te că împreună cu Sfântă Maica ta crucea Domnului Iisus Hristos în mâini o ții. Bucură-te că o parte din lemnul crucii adus de Sfântă Maica ta împărăteasa Elena în sfintele tale mâine ai primit-o. Bucură-te că nouă fraților în Hristos ești rugător mare către Dumnezeu. Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin. Ca și cu o porfiră te-ai îmbrăcat, mărite cu milostivirea și ca și cu o hlamidă cu bunele blândețe te-ai împodobit. Drept aceea, cinstind pomenirea ta, te preaslăvim pe Dumnezeu zicând, aleluia. Dar cum vom cânta mai cu vrednicie sau cu ce cuvinte mai potrivit vom lăuda frumusețea bunătăților tale, cinstită Elena, cele câștigate în ceruri de la Dumnezeu?
Cel ce știa cinsti pe cei drepți, pentru aceasta noi îți cântăm ție. Bucură-te cei al cărei sfânt suflet cu mare cinste în ceruri de îngeri este suit. Bucură-te că în lumina cea prestrălucită pe Dumnezeu ai văzut. Bucură-te că lui Dumnezeu cuvântul și preacuratii Maicii lui căzând te-ai închinat. Bucură-te că locașurile cele prea frumoase ale sfinților le-ai cercetat. Bucură-te că și frumusețile raiului toate ți le-a arătat. Bucură-te că de cele pe care ochiul omenesc nu le-a văzut și urechea nu le-a auzit și la inima omului nu s-au suit acum tu luminată, te îndulcești de ele. Bucură-te că într-o împărăție a cerurilor te-ai sălășluit. Bucură-te, împărăteasă, căci cu împărăteasa cerurilor împreună ești pregătrecătoare. Bucură-te că împreună cu arhanghelii ești vorbitoare. Bucură-te că împreună cu îngerii cânți lui Dumnezeu cântare. Bucură-te că și noi, nevrednicii, cântăm cântare veselitoare. Bucură-te, sfântă împărăteasa Elena, și după deprinderi și după ale tale fapte bune ai fost iubitoare de Dumnezeu și vrednică de minuni, fericită împărăteasa Elena. Pentru aceasta, cu credință și cu evlavie mare, noi, cei ce suntem luminați prin harul lui Dumnezeu, cântare veselitoare cântăm, aleluia. Popor al lui Dumnezeu ai făcut, prin Dumnezeiescul Duh, pe poporul cel vechi al lui deilor și al păgânilor, cu baia botezului luminându-i. Pentru aceasta te lăudăm zicând, bucură-te că întocmai cu apostolii de la Dumnezeu ești cinstit. Bucură-te căci cât ai trăit multe milostenii și faceri de bine ai făcut. Bucură-te că după mult de osteneli, nevoințe și griji, la sfârșit, fericit sfârșit ai ajuns. Bucură-te că după puțină boală ai adormit și sufletul de trup s-a despărțit zburând la cer. Bucură-te că arhanghelii cu frumoase cântări îngerești la ceruri te-au suit. Bucură-te că scaunul Sfintei Trăimi te-ai închinat. Bucură-te că Sfinții Apostoli înaintea lui Dumnezeu te-au lăudat. Bucură-te că Sfinții Mucenici și Cuvioșii și toți drepții cu cinste ți-au ieșit înainte. Bucură-te că bunătățile Raiului le moștenești acum și în vecii nesfârșiți. Bucură-te că într-o împărăție a cerurilor acum și totdeauna viețuiești. Bucură-te că și noi împreună cu monahii și cu pusnicii într-un glas îți cântăm așa. Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin. Mormântul tău, unde odihnește sfințitul și cinstitul tău trup, împărate Constantin, raze de Dumnezeu ești vindecări, izvorăște celor ce cu credință se apropie, iar nouă celor ce viețuim în dreapta credință, te rugăm ca împreună cu buna ta Maica Elena să ne dai mână de ajutor celor ce cântăm lui Dumnezeu, aliluia! Cât este de luminat sufletul tău, mărită împărăteasa Elena, lauda femeilor, că acum ești în ceruri primind plata osteniilor, pentru aceasta îți cântăm așa. Bucură-te aflarea cinstitei cruci, bucură-te a ei vrednică închinătoare. Bucură-te că prin al crucii ajutor creștinilor ai fost izbăvitoare. Bucură-te că prin cruce te-ai făcut lui Hristos următoare. Bucură-te a stăpânirii iadului și a satanei învingătoare. Bucură-te a cereștii mării moștenitoare în veci. Bucură-te a celor greșiți și păcătoși către Dumnezeu mijlocitoare. Bucură-te a judecătorilor celor răi bună dreptătoare. Bucură-te a celor din nevoi grabnică ajutătoare. Bucură-te de patimile noastre trupești și sufletești izbăvitoare. Bucură-te a bolnavilor bună tămăduitoare. Bucură-te a tuturor binecrincioșilor creștină bună ajutătoare. Bucură-te sfântă împărăteasa Elena. Cu sfințenia ta viață săvârșindu-ți cu sfinții, acum ești lășluită, plină fiind de sfințenie și de lumină nespusă. Pentru aceasta ne luminești pe noi cei întunecați cu păcatele, ca luând prin tine iertare să cântăm lui Dumnezeu, aleluia. Pe împăratul și ziditorul tuturor cinstindu-l, împărate Constantin, că doar pentru ostenel te-ai învenicit pe tine în ceruri de mare slavă. Pentru aceasta îți cântăm ție aceste laude. Bucură-te că pe căviosul lui Paisie singur i-ai spus că ești cinstit împreună cu sfinții. Bucură-te că sfânt fiind te rogi pentru noi către Domnul Dumnezeu. Bucură-te că noi păcătoși avem mare nădejde în rugăciunile tale. Bucură-te că noi în nevoi chemăm numele tău și tu ne auzi. Bucură-te că în necazuri ne ești nouă mare bucurie. Bucură-te mărgăritarul nostru cel mult, de mult preț. Bucură-te cel ce ești pentru noi soare luminos. Bucură-te că pe idul i-ai dat iadului celui întunecos. Bucură-te că demonii fug izgoniți fiind cu puterea rugăciunii tale. Bucură-te că tu ești lauda cărmuitorilor creștini. Bucură-te turnul cel nebiruit al creștinilor ortodoxi. Bucură-te al mănăstirilor și al bisericilor noastre mare apărător. Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin.
Din cer ca și Pavel te-a vânat Hristos Domnul Sfinte Constantin învățându-te ca să-L cinstești pe acesta ca pe împăratul cel unul și cu adevărat că sunt întru el. L-ai cinstit aducând lumea toată la credința lui ca să-i cânte neîncetat Aleluia. Împărăteasa Elena, Sfântă de Domnul Hristos, aleasă, milostivește despre noi și luminează sufletele noastre cele întunecate cu păcatele, ne trecând cu vederea sufletele și rugăciunile noastre și primind mulțumirile noastre acestea. Bucur-te, trandafir prea frumos, milositor al Raiului, bucur-te, crin alb răsărit în grădina cea de sus a Raiului Ceresc. Bucură-te, împărăteasă duhovnicească, bucură-te a dreptei credinții propovăditoare, bucură-te a închinării de idol surpătoare, bucură-te a eresurilor pierzătoare, bucură-te a răutăților dușmanilor izgonitoare, bucură-te în nevoile noastre ajutătoare, bucură-te către Dumnezeu a noastră mijlocitoare, bucură-te de bucurii duhovnicești aducătoare, bucură-te de fapte bune pilduitoare, bucură-te a obștii creștinești povățitoare, bucură-te sfântă, împărăteasă Elena. Acestea zicând, mă liniștesc cu sufletul și mă bucur, nu mă tem de tot ce vor urzi împotriva mea vrăjmașii mei, pentru că te am pe tine, împărăteasa Elena, puternică ajutătoare în toate nevoile, drept aceea împreună cu îngerii prea slăvesc pe Dumnezeu cu cântare, Aleluia. Data e prea dulce, Iisuse binecredinciosului împărat Constantin, înțelepciunea lui Solomon, blândețele lui David, dreapta credința apostolilor și puterea lui Samson asupra vrăjmașilor. Pentru aceasta și noi îl cinstim cu laude zicând, bucură-te de că toți împărații mai întâiului și alesului a lui Dumnezeu, bucură-te că pe Domnul nostru Iisus Hristos, ție Tatăl, ți l-a descoperit, bucură-te că pe acesta Dumnezeu adevărat l-ai propovăduit, bucură-te luminătorului al cereștii cunoștințe, bucură-te că prin tine Domnul Iisus Hristos s-a slăvit. Bucură-te că prin tine crucea Domnului Hristos se cinstește, bucură-te a luminii celei nemărginite pe viitorule. Bucură-te că prin tine lumea s-a luminat cu dreapta credință. Bucură-te că prin tine s-a izgonit întunericul relei credințe. Bucură-te, prietenul lui Dumnezeu cel curat cu inima și luminat cu sufletul. Bucură-te că pe noi cei slabi ne întărești cu răbdare. Bucură-te că de la milostivul Dumnezeu ne milocești nouă mântuire. Bucură-te, Sfinte Împărat Constantin. Darurile cele prea bogate și mai bune le primești acum de la Dumnezeu, Sfinte Împărate Constantin, veselindu-te ca un împărat în ceruri pentru aceasta și binecredinciosul Domn Brâncoveanu Constantin, într-o al tău nume a zidit Sfinte Mănăstiri Domnului, iar noi bucurându-ne cântăm lui Dumnezeu, Aleluia. Niciodată nu vom înceta a vesti minunile tale, în glas mare vom cânta prăznuirea ta și după cuvință îți aducem mulțumire pentru toate facerile de bine ce ne faci nouă. Sfântă împărânteasa Elena, cinstind pomenirea ta cu aceste laude. Bucură-te, împărăteasă smerită și prea iubită, bucură-te cu moară de bunătăți deșertată. Bucură-te a celor ce te roagă cu credință curătoare neobosită, bucură-te a vrăjmașilor sfinților mănăstirii zbăbitoare. Bucură-te că celor ce te cinstesc pe tine le ești bună mânghietoare. Bucură-te că de sus din ceruri privești și le ajuți celor ce se roagă ție. Bucură-te că înaintea preasfintei trăim stând, te rogi pentru noi. Bucură-te că și la preacurata născătoare Dumnezeu mijlocești pentru noi. Bucură-te că pentru a ta fericire în ceruri și în veci nu se sfârșește. Bucură-te că împreună cu fiul tău, împăratul Constantin, într-o împărăție a lui Dumnezeu te veselești. Bucură-te trupurilor noastre de patim tămăduitoare. Bucură-te că sfintele tale rugăciuni sunt pentru noi toți folositoare. Bucură-te, sfântă împărăteasă Elena. Luminător care ați luminat lumea cu dreapta credință, voi cu adevărat v-ați arătat de Dumnezeu încurunaților împărați Constantin și Elena. Primiți acum și rugăciunile noastre și le duceți împăratului Hristos pe care îl slăvim ca pe unul ce va încuruna pe voi, cântându-l cu voi și cu toate oștile cerești. Aleluia! Luminători care ați luminat lumea cu dreapta credință, voi cu adevărat v-ați arătat de Dumnezeu încurunaților împărați Constantin și Elena, primiți acum și rugăciunile noastre și le duceți împăratului Hristos, pe care îl slăvim ca pe unul ce va încuruna pe voi, cântându-l cu voi și cu toate oștile cerești. Aleluia! Luminatori, care ați luminat lumea, cu dreapta credință, voi cu adevărat v-ați arătat de Dumnezeu încurunaților împărați Constantin și Elena, primiți acum și rugăciunile noastre și le duceți împăratului Hristos, pe care îl slăvim ca pe unul ce v-a încurunat pe voi, cântându-l cu voi și cu toate oștile cerești. Aleluia! Ca un înger luminos ai binevestit lumii pe Domnul nostru Iisus Hristos, că este Dumnezeu și Fiul lui Dumnezeu cel adevărat. Pentru aceasta cântăm ție acestea. Bucură-te al creștinilor numit de noi Tată!
Bucură-te că singur Domnul Iisus în vis ție s-a arătat. Bucură-te căci cu semnul Sfintei Cruci te-a înarmat. Bucură-te că pe Maxenție prin puterea cinstitei cruci l-ai biruit. Bucură-te că în Roma cu marea l-ai intrat. Bucură-te că romanii cu bucurie împărata lor te-au pus. Bucură-te că în cinstea Domnului Iisus Hristos o cruce de piatră în mijlocul Romei ai pus. Bucură-te că pe Sfânta Cruce ai scris Iisus Hristos Nica, adică cu acest semn vei birui. Bucură-te că prin puterea crucii lui Hristos pe toți vrăjmașii tăi ai biruit. Bucură-te căci cu știrea și voia lui Dumnezeu de boala leprei te-ai împolnăvit. Bucură-te că ție Sfinții mai mari apostolilor ți s-au arătat. Bucură-te că prin învățătura Sfântului Ieraxiel vezi tu cu toată inima ai căzut în Domnul nostru Iisus Hristos. Bucură-te, Sfinte Împărate Constantin, cel ce chipul crucii strălucind pe cer mai mult decât soarele l-ai văzut și biruința semnului Domnului bine ți-a descoperit, cu care înarmându-te pe toți vrăjmașii i-ai biruit, acum și nouă, celor ce ne plecăm genunchi înaintea icoanei tale. Sfinte Împărate Constantin, dă-ne împreună cu buna ta maică, împărăteasa Elena, ajutor celor ce cântăm vouă. Bucurați-vă, părinții creștinilor! Sfinților împărați Constantin și Elena, după Dumnezeu și Maica Domnului, voi sunteți nădejdea noastră și folositorii noștri. Voi ne sunteți nouă bucurie în vremea necazului, voi ne ocrotiți în nevoi și ne ajutați. Voi, Sfintelor mănăstirii și bisericile, sunteți păzitori. Pentru aceasta cădem înaintea voastră cu lacrimi, rugându-vă să nu încetați să ne ajuta nouă nepodincioșilor și mijlociți la Dumnezeu și la Procurata lui Maica și Pururea Fecioară Maria, ca și pe noi să ne păzească fără prihană și pe toți să ne întărească în credință, până la sfârșitul vieții, spre mântuirea sufletelor noastre. Amin. Sfinților împărați Constantin și Elena, cei ce sunteți mai cinstit decât toți împărații aleși lui Dumnezeu, căzând înaintea voastră cu lacrimi, vă rugăm, dați-ne mângâiere și nouă celor ce suntem în necazuri. Voi sunteți mijlocitorii Sfintei Trăimi și puteți să ne ajutați nouă. Auziți-ne și pe noi acum, alungați de la noi necazurile și nevoile ce vin asupra noastră în această velnică viață și vindecați neputințele noastre, tămăduiți bolile noastre, potoliți răutatea noastră, izgoniți pe vrăjmașii noștri văzuți și nevăzuți. Dați-ne nouă ca în pace și în liniște să trăim. Ajutați-ne nouă cu sfintele voastre rugăciuni pentru mântuirea sufletelor noastre. Faceți milă cu noi acum, când cu frică și cu umilință zicem către voi așa. Bucurați-vă, părinții creștinilor. Amin.